Hei! Salutare, sunt Elpischet și da. Astăzi vă arăt unul dintre canalele mele. Adică o să vă arăt două dintre canalele mele. Asta sunt eu, am același telefon, deci să știți că eu, asta LPS, dar ea sunt eu. Și mă numesc Daria. Exact. Iar altul ar fi acesta cu 66 de abonați. Nu l-am făcut prin hack. L-am făcut normal, am avut promovări de la niște fete, să zicem, mai populare și da. Uitați aici. Deci da, și da, am hating pe canal. Dar mă rog. Ce frumos canalul ăsta. Cred că acum am 40 de abonați. Și doar deci acest canal îl am de o lună. Deci într-o lună am reușit să strâng 40 de abonați și colegul meu, stați că și nu, să știți că nu am coleg de clasă 1. Ok, asta e. Are doar trebuie să mă lăsa. Deci, da, are doar 31 de abonați și are așa canal de stați. Din stați. Oh, gata, deci posta trebuie să Ștefane, vezi că trebuie să... Deci are acest canal de aproape 3 ani. Că... da. Mai sunt doar 2 luni și face vreo 3 ani. Da, cred că 3 ani. Deci uitați ce voce nasoală are, ce căcat. Deci uitați, uitați. Salut! În acest tutorial vă voi arăta cum să faceți o brățară drăguță și simplă. Salut! În acest tutorial vă voi arăta... Gata, deci gata, deci le și interesă. Ce lol. Deci da, și așa arată vocea lui acum. Deci e bine că nu se uită pe acest canal. Dar acum e vorba între noi. E puțin drăguț. Poate că îmi place de el. Și acesta a fost videoclipul.